Salutare chiar și bine ați venit la un nou episod. Mam, de reușit încep pe băieții cu adminul. Salut, salut. Salut. Deloc. Da, băieți, cam asta e. Hai, vă pup și ne auzim. Încerc să rezolv problemele astea abuzive. Ok. Hai, vă pup. Spoiler la repeși, aveți grijă. Pa, pa. Salut. Ok. Ce faceți, colegi? Am jofuit unul în groove și domnul Vali m-a ajutat să... Asta, da. Păi cum? Adică erai cu Piru? Nu, eram așa în civil, m-am dus să-mi cumpăr apă și mâncare și eu venit în asta. A, păi na, în groove acolo și prin și îmbrăcat ca și civil, na. Dar nu-i corect, că unde-i ăsta? Și eu mă duc pe stradă și spun, îi dau un cap. Bine, deci fii atent, fii atent, în loc public n-are voie. N-are avea voie, era în fața la magazin, deci magazinul are fața neapărat. Vezi că... Fața la magazin, mă zic. Deci eu n-am văzut magazin să n-aibă camere pe afară. Păi da, dar vezi că magazinul poți să urci și prin spate. Pe aia acoperiș, dacă mă înțelegi. Acolo de te poate lua. Deci pe acoperiș, pe magazin, mă înțelegi? Frate meu. Nu, aici cu mașina am s-o oprit. Aaa, păi nu, n-are treabă. Cu mașina am s-o oprit, unul cu Lamborghini roșu și un... Da, puteți... Hai, vorbiți unul că nu înțeleg. Nu vorbiți, vorbiți amândoi, adică deodată. Deci eu trec cu la tine pe stradă, da? Da. Tu ieși afară la mine să mă jefuiesc sau să mă tai că ți-am călcat proprietatea? Bă, nu, adică... A, păi și ei de ce fac asta, frate? Păi da, dar vezi că deasupra la magazin nu mai ai nicio cameră. Deci acolo nu poate. Era deasupra la magazin, auzi că era... Nu, dar nu mă spun. Pentru o altă dată, știi? Deci deasupra la magazin în spate, dacă zice cineva acolo, băi, hai cu mine că să-ți arăt o schemă din Bercen. Băi, era în fața magazinului. Păi da, în fața nimic, magazinului. Nimic, am direct așa, da. Mă coborât din mașină, coborât de mașină. Dacă ai cine pe urmărit, fără să... Gen după gândirea ta, frate meu. E zonă rău famată, da? Ce caută magazinii, spălătorii și magazin de haine în zonă dacă e rău famată? Nu contează. Cum adică nu contează? Păi mă duc la Zara și vine unul și mă jefuiește. Păi nu. Vezi că e un magazin de cartier și spălătoria aia tot din magazin de spălătorii. Dacă suntem noi patru acolo înăuntru și vine cinci și ne jefuiește, e ok? De acolo nu, mă, deci în loc public n-are voie să te jefuiască. Orice ar fi, deci în loc public n-are nimeni voie. Adică, în exemplu, nu, aici n-are voie, în exemplu. În fața la fleca centrală sau în spate la fleca centrală, unde sunt clar că sunt camere, nu? În locuri publice nu te poate lua nimeni. Numai dacă ar fi, cum am zis, deasupra la magazin, ar fi numai un exemplu, sau când printre căsuțe, de acolo printre căsuțe, nu mai ai ce să mai faci. Eu i-am pus și la admin aceeași problemă. Eu dacă trec pe strada lui, el iese la mine să mă taie sau să mă jefuiesc că i-am trecut pe stradă? Nu. A zis și el că nu. Bun, și aia de ce fac chestia asta? Bă, știi cum e, bombardier, mă. Păi asta mi-a zis și el. Aia, măi, da. Că n-ai arme, ți-am zis. Că n-ai arme și ai bani și de asta nu-l interesează. El numai să facă rău, atât. Pe care ideea? Poate sunt niște puncte pe acolo mai secrete, să spun așa, care, un exemplu, te duce prin zona Gru. Și atunci, dacă te duce punctele alea, dacă mă înțelegeți voi pe mine, prin zonele alea din Gru sau Vespucii sau așa mai departe, depinde pe unde sunt zonele alea, ei stau de gând, păi ăsta are ceva pe el, mă înțelegi? Deci aici poți să duci cu dus și întors. Depinde, da. De oricum, din loc public n-are ce să te iei. La fel cum să trage metafetamină pe nas foarte multă și așa mai departe. Și condusul ăla haotic, etc. Adică sunt niște chestii care... Mai grav e că au peste 20 de ani, cum a zis și atunci. Nu contează. Asta e, dacă ei se cred... De... Da, mă, ei se cred, și nu poți să facă în realitate, face aici. Exact. Hai. Mă, simplu. Un magazin ar fi simplu. Nu te frate, și fă bani la magazin, sparge o bancă, sparge magazinul, doar nu mă jefui pe mine care muncesc. Asta de orele ce vin de la muncă, în realitate, vin de la muncă și așa obosit, intru și fac și-o 3-4 curs ca să fac și-o un bănuț aici și vine unul și mă jefuiește.
Păi normal dacă... Bă, băiat, el dacă... pe și el la muncă mai târziu. Dacă un exemplu tu ești îmbrăcat așa, un exemplu el n-are voie să te iei nicicum, pentru că ești luat ca și loc de muncă. Pe asta vreau să întreb acum. Dacă ești ca și civil... Am fost în civil, n-am fost... Dacă sunt cu camionul, dacă sunt cu camionul cu remorca, are voie să mă jefuiască? Nu, că ești la job legal. Ok, deci trebuie să mă duc de acum la cumpărături cu camionul. Serios, cu remorca după mine mă duc la cumpărături. Altceva n-ai cu. Într-un fel nu e nici ok, pentru că nu oferiți vreo șansă la... Știți voi. Băi, eu vorbesc... Dacă sunt tot pe drum, nu știu, ai numai un sandwich, numai ai apă, roleplay, ți-ai roleplay. Da, dar să nu facem în mod abuziv. Adică nu vorbim știind că pe Groove Street sunt jefuitori, etc. Tu abuziv te îmbraci în hainele de lucru, ți-a luat camionul, da, da. Te-ai dus numai până acolo, știi? De exemplu, nu știu, ești într-o cursă, rămâi fără mâncare, te oprești la undeva, da, să ții un sandwich, așa, da. Nu că te duci. Am zis așa, ca fapt divers. Da, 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 eu nu m-am dat niște sfaturi, că n-am. Bine, da. cum stați voi? Salut, colegi. Veniți până salutare, în până, veți puși până undeva? Păi nu știu, hai să... Mergem toți cu mașină și luăm niște apă, că nu mai avem apă. Nu, mă refer că cu tirurile, mergem până în paleto, adică luăm o cursă până în paleto. Eu nu prea pot păi... până în paleto, doar dacă merg cu cineva în dreapta. Da, pe aia cum mă las, ai cu mine dacă vrei. Ok. Sunteți pe stația numărul 68 sau? Da, 68. Ok, perfect. N-aveți o idee când se rezolvă stația noastră? Nu știu, Ah, ok, hai că mă duc să văd niște curse până în paleto. Păi văd dacă pot și eu. La cât se deblochează cursurile? Trebuie să ai niște puncte de aptitudine. Punctele de aptitudine le spui la doamnă de aici ca să ți le pună de fiecare dată când le ai. Te duci acolo la pe tabel, la aptitudini. La aptitudini vei găsi pe acolo între paranteze să vezi cam câte puncte ai. Și doar la distanță? Oricare vrei. Poți să le completezi pe toate. Hai că am luat o cursă, te aștept afară dacă vrei. Am luat două la distanță. Salut, colegul. Salut, are cineva mașină care pompat 20 pe mine până la showroom? Întreabă pe colegi, că văd că e cam stau. No, merge, luăm o cursă. Vă aștept și pe voi pe server. Am încercat să vorbim cu ei cât de cât OK. Adică, IK. Adică, in caracter, ca să se înțeleagă. Am stat și am explicat ca să știe băieții care toată schema. Și fără comentarii că bă, că n-ai zis bine sau așa mai departe, că până la urmă jefuirea în loc public e sancționabilă și așa mai departe. Orice ar fi, deci n-ai nicio șansă. Colegul, vii? Da. Haide. Da, și pe asta să le explic că într-un fel eu am avut 3000 și de ore pe... Știți bine că eu am avut 3000 și ceva de ore. Bă, mă scuzați de web. Gen... Poți să mișc că ai condus vădată DAF-ul? Da, da. Să mișcă bine? Poți să repeți? Să mișcă bine? Da, nu-i problema, bă, că asta se cam răstornă un pic din câte observ. O camea... Da, o camea un pic acrosul la vale, dacă mă înțelegi, pe o parte. Că vreau să-mi cumpăr și un DAF și na, vreau să cer niște păreri. DAF-ul e puturos, adică eu ți-o spun pe față, mai bine ar fi mană. Dacă vrei, da, dacă vrei să cumperi ceva, Actrosul și DAF-ul e puturos după părerea mea strictă. Acum dacă alți colegi știu mai bine și au părere pe altă părere, poți să le asculti, mă înțelegi? Da, și mai este ceva american, unor... Da, nu știu da, vezi că ăla trag destul de bine, adică... Da, ăla trage și ăla. Dar vezi că ai și pe aia firme care vă 14 milioane, adică... Știi? 14 milioane. Păi stai și faci curse și da. Da. De cât timp ești în firmă? Păi am 3 zile, dar ieri n-am putut să intru, că am avut treabă și tot așa. Da, eu tot pe acolo și eu, de vreo 3-4 zile, cam așa. No, și ți-am zis, acolo la aptitudine îi spui la femeia aia de acolo să ți le tot bage după ce termin, dacă mă înțelegi ce spun, și după aia poți să iei și pur în paletă, mă înțelegi? Și eu după vreo două-trei zile, cam așa de lucru, am aflat treaba asta, n-am mai explicat Vali, dacă știi. Da. Și am zis că, asta, adică era neapărat să aflu cumva. Făceam curse numai acolo prin apropiere, știi?
Păi așa fac eu acum. Da, da, da. Vezi că alea ai niște locuri foarte ciudate la parcare și nu... Chiar și în paletul ai niște locuri ciudate sau aproape mai sus de Sandy. Aha, dacă știi pe unde reveni. Da, numai, da, da, da. Știi care e dezavantajul? Oh, what the fuck. Ce? Nu, e nimeni înăuntru. N-ai văzut mașina de poliție răsturnată? Da, și... Am înțeles, dacă... Da, na, asta e, n-avem ce să facem. Ideea asta că, na... Trebuie să muncești. Da. Dacă vrei să faci bani și așa mai departe experiență, da, mai mare, trebuie să muncim. Numai și eu, numai seara apuc să, adică da, seara, cam pe vremurile astea încep să intru în oraște. Că toată ziua sunt prin Sandy, dacă mă înțelegi. Da, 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 da. Na, și, și pe acolo cu muncă, pe la țară, pe la na. Bine, de fapt e loc, locul de muncă, na. Da. Păi și cum, cum îți place, cum te cheamă? Poamă. Poamă? Da. A, am încântat, Alex. Pare bine. La fel. Chiar mă bucur că mai sunt persoane noi pe aici prin firmă, că deja la un moment dat a început să nu mai fie. Așa de multe, mă înțelegi? Mai eu cu Vali da, eram. Da, da. Deși, na, eu sunt pe, pe un loc destul cam ciudat la, la curse, dar Vali fiind pe primul loc, na, s-a cam plictisit, să zic așa, numai singur să le facă. Păi am uitat, parcă s-au schimbat locurile, nu? Sau am văzut eu? Sincer, nici că... n-am văzut. Da, nu știu, m-am uitat azi, dar nu mai țin minte care era pe primul. Da, da, da. Uite, dezavantajul care e să mergi până în paletă, eu te spun pe față. Deci dacă te uiți acum la câte motorii nu mai avem, direct că am consumat vreo 30% din ea, mă înțelegi? Deci să se opresc pe motorină, nu? Da, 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 te aud, te aud. Da, și da, trebuie să alimentezi motorină de o dată, cel puțin. Până, până ajungi. Un exemplu, o să ai niște cisterne dacă, dacă te pui niște puncte acolo la aptitudine pentru ADR. O să ai niște cisterne care te va încurca, o să mergi un pic mai încet. Adică maxim o să fie 90-80, mă înțelegi? Am înțeles. Da, da, știi destul de bine că cu ADR-ul nu poți să mergi foarte tare. Da, corect, corect, corect. Na, și atunci îți dai seama că ia că aici în dreapta, am pe undeva pe câmp. Deci fii atent ce locație mi-a dat acum de descărcare. Unde, aici în dreapta? Da, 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 pe câmp, pe câmp, fii atent. Perfect, când te întorci înapoi oprește la marketul ăla din dreapta, da? Da, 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 nu-i problema. Mamă, aproape ți-a răstoat în tirul ăsta, deci nu pot să cred așa ceva. Da, am văzut și eu că ăsta e aiurea tare tirul ăsta. Păi da, am și zis că nu ți-aș recomanda Mercedes-ul, da. Oricum da, deci să strâmbam pentru ăla american, ăla îmi place. Da. Deci ăla fie unul la mână sau ăla firmei de la Faraone? Hai că da. Păi, na, bine, da, costă mai mult, dar știi cum e, lucrezi mai mult, faci bani mai repede. E, stai că trebuia să mă duc prin spate. Îți curăț dacă trebuie cu spatele sau cu față să parchezi. Tu, de exemplu, pe cursa asta cât îți iei? A, nu știu, stai să văd. Adică numai și, după ce... numai după ce ajung la firma... Da, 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 da. Trebuie... De... Opa! Să duce, n-ai gata, treaba. Gata, remorca? Da, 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 am lăsat-o, că mi-a trecut fața chiar bine. Dacă mă punea cu spatele, trebuia să stau să mă întorc. Mare, mare grijă, da, că știi bine că trebuie să te întorci dacă te... Da, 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 și-o păsesc câteodată, intru cu fața și nu merge, iar ieși da, afară da, da, din gaur, iar intru cu spate. Gândește-te că făceam curs acolo în intern, în Los Santos și da, am da, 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 în spate la un restaurant chinez, nu știu dacă ai prins până acum. Băi, deci da, m-a rupt, deci m-a rupt, de efectiv n-am avut nicio șansă. Am da, iure, foarte, iure, foarte greu, deci chiar am zis la șef să-și bage dracu pula în chinezii aia. De că mă dracule, le-am dus numai orez. Un camion, un remorcă plină numai de orez. Aia... Uite și aici pe dreapta unde drasă unde... Da, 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 păi, da, mergem acum și... Ia uite, acum un exemplu la câte motorine nu mai trebuie alimentat, mă înțelegi? Da, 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 da. Deci acum stă bine, că stăm aproape, dar dacă trebuia să mergem până în paletul și așa mai departe, atunci, da, trebuia. Aveai nevoie de o ciudeasă, de o canistră. Da, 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 păi, da, uite-te.
Ia, bagă-te înăuntru. Revenim, bine, da. Da, da, da. Nu, no, așa să spun, guys, că... What the fuck? Pe cine? Ce MP s-a pus acolo, mă? Yeah, what the fuck? Nu, no, da, să spun, guys, că vreau și aici pe voi pe server. Trebuie să facem multe curse. O să stau un pic și o să le fac, pentru că... Într-un fel... Da, numai seara am timp. E tare ciudat. Am mai povestit care toată faza contractul... Ce fac eu la contract? E închis, cred că nu merge. Wow, ok, păi ai, da, ai nevoie acum neapărat de mâncare sau ceva? De apă am nevoie. Stai că îți dau eu un flacon. Ah, ok. Mersi, mersi. A, ți-am dat vă 12 sticle. Ia. Hai de mine, stai așa, ți-o dau înapoi. De la acolo, păstrează-ți una sau două. Cum dau? Pe mușchiul ăla din... Tab și acolo apare give. M-ai înțeles? Da, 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 sir. Ok. Păstrează-ți una sau două să ai acolo la tine. Stai, bă, cum merg. What the fuck, i-am dat tot la asta. Da, ah, ok. Dar de ce nu ți-am luat încă una, mă, să ai pe mai încolo? Că mai am una. A, ah, ok. Da. Hai că am băgat și un sandwich și o apă rapidă. Mai atenție cu creșterea aia de tensiune, mă înțelegi? Că la un moment dat dacă merg cu prea mare viteză... Pe aia se ia de la pastire, trebuie să iau niște pastire. Da, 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 să merg la spital, să vorbești cu aia. Păi cu cine? Cu medicii. Care medici? Ia să înțeleg că nu prea sunt în dură. Nu mai este niciun medic, nu că nu mai... nu prea. Am înțeles. Bă, mare păcat, n-am, degeaba, s-a n-am ce să zic. S-a făcut tot mafios, mă, acum. Da? Da. N-am auzit, că ți-am zis că eu numai pe vremurile astea intru în oraș. Da, mai aud așa eu din mâine. Nu, mare păcat, n-am ce să facem, asta e. Da, păcat. Facem coleg. Ia, un coleg de nostru. Aici fiat... S-a izbit? A, nu. Nu, numai că și el are mecțe de sactros. Da, da, da. Mamă, mergem pe aici prin dreapta, că ajungem mai repede. Sau merg prin față. Cum vrei. Cum vrei, eu nu știu. Vrei să spun pe GPS? Eu știu unde trebuie să mă duc, dar te întreb pe tine unde preferi. Nu contează, direct la bază, eu știu. Da, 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 hai că eu mai iau două cum după aia, adică na. Hai că ți-am pus aici altceva. Da, da, da. Nu, no, așa să spun că vă știu și pe voi pe server, facem un roleplay. Dar câte ceasă de era închis acolo și m-am uitat la ceasă. Mă, aproape, o fără 17, 19, adică. Da, târziu. Fă destul de târziu, na, pentru... Degeaba, la ora 19 era închid, știi? Da, până da, dimineață, da. Da, da, una, două se face dimineață, știi cum trece ziua? Asta, noaptea. Da, mai face o cursă și gata. Da, păi n-ai nicio treabă. Aici este un magazin în față. Da, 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 păi te lasă aici. Dacă ai și asta. Normal ăsta trebuie să fie că e magazin de... E non-stop. Da. Ia. Hai că avem friend. Hai că frânele... Hai cobor repede, cobor repede. Hai că și eu am coborât de tot cu tine. No, și asta spun, guys, că... Trebuie că nu vrea. Asta, na, nu-i după mine, aș cam vrea să... Să fie după mine, să zic așa, dar nu se poate, din păcate. Să fiu chiar așa de mult, să zic, activ, că... Trebuie să fac neapărat thumbnail-uri pentru episoade, ca să știți, dacă în caz, deci în caz că nu fac live într-o zi, ori sunt pe TikTok live, ceea ce vă invit și pe voi, efectiv să apăsați pe butonul de follow pe TikTok și pe Instagram și vă aștept desigur și pe Discord, ori nu fac deloc, dar
mai recompensesc un episod pe zi. Deci, ca să se știe neapărat, mă recompensez. Hai, colegu! Că să ducem o turină. Am eu ceva. Bă, dar mai au apă ăștia. Păi trebuie să alimenteze și ei, trebuie, e seara, na, îți dai seama că a trecut apa. Fai de mie, mi-a luat în drăsa, mi-a luat în... Ce suc, nici m-am uitat. Vezi că la celălalt... Busul, what the fuck. Vezi că ăsta nu-i bine de laptele, să nu-l iei. Da, nu-i bine? Nu, că ăla nu beau. Nu bei. Normal, că n-a faci de alea la lactoză, dacă mă înțelegi. Am înțeles. A, da, lasă-o, un vin. Dar nici ăla nu cred că faci. N-am nicio idee. Încearcă, ia deschide. Acum am încercat, nu mai văd nimic. Fai, zburăm? Da. Murim! Mă, nu cred. Te-ai îmbătat cu leu, ia? Răsut! Mă, un pic, a? Da, ne... Pe că am dat-o de asta, de la... Bă, mi-a revenit, gata. Vezi că... Dacă mai bei încă una, te văd aici, că te culce în spate. Mi-a luat o sticlă de lapte, gata, mi-a revenit pe loc. Da, păi, na, laptele cu alcoolul, numai vezi că o să ai o diaree, de aia, de n-ai treabă. Aie! Păi, na, de cât am mețit. Corect. Bă, dar cum mai au apă ăștia? Nu mai au, ți-am zis, că trebuie să alimenteze magazinul. Da. Alea normal se alimentează până la 6 dimineața, înainte să le deschide, știi? Da. Na, și păi zi, să mă pun un vinul ăla de la magazine, până încarcă, na. Corect. Durează un pic acolo, cu niște treburi. Dar am găsit suc, sau cred că nici m-am uitat după suc. Na. Nu cred că m-am uitat, că în fața mea era doar vin. Da. Cred că fac și în echipaj cursele astea. Da. Da, am primit 3.000 și mi s-a luat taxă de 31. Deci vă 20.000 cam pe acolo am. Da, perfect. Da. Bine, guys, hai că v-am lăsat, ăsta a fost un mic episod, așa de informare și un mic roleplay, după cum ați văzut. Cu taxă, crește și noi firma. Da. Și ne întâlnim data viitoare. Nu uitați butonul de like și subscribe. Pa, pa!